Hai, salutare băi și bine v-am găsit la un nou clip. Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru suma de 100 de abonați. Nu mă gândeam că o să ajung atât de repede la această sumă. Poate pentru voi pare puțin, dar pentru mine este foarte mult. Și vreau să vă mulțumesc tuturor celor care ați apăsat pe butonul de subscribe, care mi-ați dat un like și un comentariu, care m-ați susținut. M-am apucat un pic și de TikTok, iau din fazele de pe YouTube și le postez acolo pentru a atrage mai mulți oameni. Momentan nu voi face un giveaway, vor urma în clipurile următoare ceva giveaway-uri, dar foarte mici, nu vă gândiți la sume exorbitante, pentru că nu vreau să atrag oamenii care nu-mi urmăresc contentul, nu au legătură cu mine efectiv, doar vin, vor scrie că particip și chestii de astea și apoi nu vor mai intra niciodată. Vreau oameni care să se uite la mine pur și simplu, nu pentru ceea ce dau, pentru ceea ce sunt. Momentan aș vrea să fac giveaway-uri ca să vă și zic cam în ce bani, undeva între 1 și 10 oni maxim. Asta ar însemna poate un metal magic, poate niște cufere Hydra, poate un voucher, dar asta vom vedea pe parcurs, depinde de nivelul jucătorilor, pentru că la un jucător de nivel mic bănuții sunt mai importanți decât un metal magic sau cufere Hydra, pentru că acelea sunt cufere de risc. Poți să iei 10 oni, poți să nu iei nimic și de asta mă gândesc că fiecare își va alege premiul în funcție de nevoile sale. Da băieți, deocamdată cam atât. Doar atât a fost introducerea, am vrut doar să vă mulțumesc pentru tot și de acum să dăm drumul la content. Hai, revenim. Băieții, între timp am apucat și de cardul nostru de câteva zile. Vă recomand și vouă să vă apucați pentru că este foarte, foarte simplu de făcut și nu veți regreta. Într-adevăr, necesită foarte mult timp, dar dacă îl veți face zilnic, în 7 luni, știu, sună enorm de mult, dar eu deja mă joc de aproape un an, încă nu am făcut un an și aș fi putut avea atacul acela de 30. Pentru că monștrii se găsesc super ușor în map 1, cel mai greu monstru de bătut este maimuța de piatră, dar mă gândesc că majoritatea dintre voi aveți contul cât de cât echipat pentru a face maimuța. Recomandarea mea este să vă apucați din timp, să nu pierdeți timpul ca mine și să ajungeți la nivelul 115 și să bateți mobii prin map 1. Eu o să grăbesc în același timp procesul, nu vreau să aștept atât de mult. Vreau să cumpăr niște etichete și să fac măcar de 2 ori pe zi aceeași misiune cu tichetul de resetare. Acum nu știu cum funcționează, dacă îmi va da din nou cele 3 misiuni sau doar una. Momentan eu am terminat a doua oară cardul monstru. Acceptăm a 3-a misiune, asta este ultima dată când pot, putem face de 3 ori pe zi. Acum încă nu mi-am luat niciun tichet resetare pentru a vedea dacă îmi va da din nou cele 3 misiuni, așa că nu știu să vă zic dacă puteți grăbi procesul atât de mult pe cât aș vrea eu să îl grăbesc pentru a avea acel 30 atac, 50 atac și poate 100 atac. Știu că durează undeva la 2 ani și ceva pentru a termina cardul monstru dacă îl faci zilnic, dacă nu și mai mult, depinde de norocul pe care îl ai să-ți dea cardurile. Eu mă țin tare de el pentru că chiar vreau să îl termin pe acesta cu atac. Așa că vă sfătuiesc și pe voi, dacă sunteți nivel mic, nu ezitați să vă apucați de el, să nu regretați mai târziu să vă apucați de el când deja va fi prea târziu. Este ca o misiune zilnică, exact cum a duce la biolog, nu necesită un echipament foarte, foarte mare, doar că necesită timp și să nu uitați de el. Eu o să mai spamez un pic cu el până vă va intra în cap. Eu îl fac de necesitate, voi o să-l faceți pentru că trebuie, nu pentru o necesitate neapărat, pentru că mă gândesc că cu timpul veți vrea și voi să aveți acel atac și e mai bine să-l faceți din timp decât să așteptați foarte mult ca mine și să vă chinuiți după aceea să îl grăbiți, cum s-ar zice. Așa că mai bine îl faceți din timp și nu o să aveți probleme pe viitor. Haideți, revenim cu partea de risc a contului. Vreau să fac papuci, văd că mi s-a dus și timpul de așteptare de pe ei, nu mai aveam măturici, dar vom reveni și am pregătit ceva pietre
Mai am 200 de won, din caz că nu mi va intra ceea ce îmi doresc, voi schimba până va intra de toți bănuții. Haideți, revenim cu partea în care bag pietrele în papuci. Am revenit direct din bazar, după cum am spus, am revenit direct papucii, o să-mi dau pe șamancă ca să îmi pot scoate ciobul de pe ei și vom încerca să prindem gheață. Asta este ceea ce îmi doresc. 5 gheață contează foarte mult la Hydra, dar acum sperăm să avem noroc să nu mă mănânce. Am dat pe aceste pietre între 11 și 10 oni, dar majoritatea au fost la 11 oni. Acum sper să îmi intre gheață din ele, dacă nu o să mai cumpărăm, de asta am 200 de oni. Am pregătit și al doilea cont care are pe el măturici, așa că nu ne facem griji și începem. S-a spart, haide, sper să meargă, a avut succes. Puterea pământului. Am pregătit și câteva pietre spirit pentru a putea scoate. Deci, din prima ne-a băgat vânt, foc, pământ și sperăm să ne bage gheață, să nu mă rupă chiar atât de tare, pentru că știți că sunt foarte costisitoare. Voi încerca dacă îmi va intra și o piatră lunii pentru viteză de atac, aceea nu este atât de costisitoare. Putere întunecată, deci ne-am intrat toate bonusurile care puteau intra. Trebuie să scot neapărat pentru că nu am ce face. Am scos și voi încerca din nou. A eșuat. Vom da înapoi pe șamancă. Am intrat toate bonusurile posibile, doar gheață nu a intrat. Acum cred că intră și cel mai greu dintre toate. Haideți să vedem. Puterea fulgerului. Cred că acum s-a terminat pentru că am făcut o mică greșeală și credeam că mi-au intrat toate, dar asta lipsea. Continuăm. Da, după cum așteptam s-a spart, mai dăm și pe oar să scoatem pentru că am măturici. Tura trecută am luat de pe site, dar nu mai am de-uri, încă nu s-a băgat o oră veselă, nu mai am nici mănușă site, nu mai am nimic, este gol tot, am cheltuit banii pe roată. A eșuat, haide, bagăm gheața aia și gata, putere întunecată din nou, vom scoate. Nu mă las până nu o să bag gheață și apoi piatra lunii, deci cam asta va fi investiția la acești papuci. A eșuat, nu prea stau bine deloc. Trebuie să mă bag, cred că, în piață și să cumpăr minimum 10. Dar știți cum e, orice upgrade mare necesită foarte mulți bănuți. Puterea gheții, asta zic, bă băieți, haideți că s-a încheiat. Nu ne-a rupt chiar atât de tare cum mă așteptam. Asta a plecat direct la... Opa, au fost toate puse pe shop la 85 de oni, dar îl voi pune înapoi la 12 oni. Știu că mai sunt și la 10 și la 11 oni, dar nu mă interesează. Dacă este un băiat ca mine care vrea să-și bage în papuci gheață, va trebui să plătească, pentru că vă dați seama, nu toată lumea are pe papuci băgat burghiu și ceva putere care să-l ajute. Am stat cu puterea focului, am mers la melee, nu m-a ajutat la nimic, așa că sper că acest 5 gheață să mă ajute la Hydra. Acum vreau să caut și piatra lunii rapid, pentru a nu vă ține foarte mult cu astea. Piatra lunii plus 3, vreau să văd cât costă una plus 4, este 23 de oni, dar este prea mult pentru ceea ce vreau eu. Îmi cer scuze. Așa, deci văd că sunt la 2 oni, vreau să văd cel mai mic preț unitar. Acum nu știu cât de greu intră și această piatră, o să le iau pe cele două pentru că 30 kk și 20 kk, cam așa, 50 kk i-am salvat. Haideți să vedem, poate din prima. Deci, din prima am terminat și papucii, o să mă duc să-i personalizez și revenim cu următoarele faze. Vă pup! Ok, deci ne-am întors direct de la farmat. Astăzi este evenimentul de CL-uri, vreau să vă iau cu mine să vedem câte mă face până la finalul evenimentului. Eu sper să fac undeva la 10 stack-uri, poate doar într-o singură cameră. Văd că a venit și un băiat lângă mine, vrea să o dăm parte în parte, dar nu cred.
Haideți să vedem ce va face. El doar adună iteme, deci nu ne batem cu el pentru că ar fi păcat să-l omorâm degeaba. O să bat doar playerii care încearcă să se bage peste. Dacă este cineva care va încerca să se bage, voi lăsa farm, mă voi da înapoi pe schimbă și îi voi da căpăceală, pentru că am stat aici de la ora 5, am stat online, m-am jucat un pic de CS, am verificat conturile, de 2 ori au venit 2 player diferiți, SXG a venit și el și a zis că e camera lui, când de fapt el golise altă cameră, se băzuse cu altcineva pentru cameră, dar între timp a plecat, pentru că a înțeles că a greșit camera. Alt băiat, tot așa de nivel mic, de level 54, a zis că vine cu băieții când și-a dat și el seama că a greșit la fel camera, deci eu nu pot să-mi dau seama cum poți să greșești. Camerele, dacă dai pe minimap, o să vezi că sunt foarte mici și le poți vedea din prima. Nici măcar nu trebuie să-ți bați capul pentru a le căuta. Momentan eu am făcut 280 de DCL-uri, deja a trecut jumătate de oră. Acum o să vă arăt un pic rapid și echipamentul, o să bat doar într-o cameră, nu vreau să mă bat cu alții, mie silă, să fiu sincer cu voi, pentru încă o cameră extra, pentru că nu știu cât de mult me rentează, pentru că poate să vină și persoana respectivă pe care o să o bat, să vină tot așa un cont mare și să-mi țină contul mic doar pe jos, așa că prefer să bat doar într-o cameră, să-mi fac one liniștit, să nu am bătăi de cap, pentru că nu am puterea necesară să fac lucrul acesta, decât dacă ar fi venit și băieții să mă țină și să bată unul în 4 camere, să fie 2 care țin și unul care farmează, era perfect, unul putea să fugă, dar este suficient pentru cât vom face, eu nu fac griji, de exemplu acum mă duc un pic mai răpești din camera asta niște mobi, dacă băiatul vine și va zice ceva, o să zic scuze frate și aia e. Momentan situația se prezintă cam așa, o să vă arăt imediat și ce iteme am pus, dar cred că l-am făcut un pic cam overkill. Ce îmi pare rău că nu am pus o armă mai decentă, am pus ceva așa de super buget, cum ar veni. Okay. Am pus ceva de buget, dar în schimb am itemele toate cu 20 drop, o să încep de la mount-ul cu mob, care mai am 8 ore, este luat de pe sura, costumul la oră luat tot de pe sura, îl am pe schimbă caracter. O eșarfă cu arbeta, cred că e plus 8, nu sunt sigur, sau abar n-am, nu mă prea pricep așa bine. Costumul cu 15 foc, costum cu 15 foc, o să vă mai arăt imediat itemele, doar că vreau să îmi coleg și cuferele de pe jos. Ok, nu, de-abia în seara asta se va băga goblinul, o să mă apuc și eu de el cât voi putea, sper ca mâine să fac o mare parte din el și săptămâna viitoare am tot timpul să îl termin. Vreau să-l fac pe 2 caractere pentru că am văzut că se poate lua, cum se numește, ametistul este foarte scump și se poate lua, se poate dropa și e păcat să nu îmi cer norocul. Așa, am arma aceasta cu 29 medie, 2 semi, 6 vampiri, 6 vit cu pietre plus 4, coiful acesta cu 15 foc, 15 fulger, 10 diavol, 20 animale, armura cu 15 foc, un ca jumate, 25 valoarea atacului cu pietre plus 4, papucii cu un ca jumate, 5 critică și așa o necunoștință ajută foarte mult pentru că blochează mobii. Brățara aceasta cu 20 drop, 10 foc, 10 diavol, 20 vampiri, scutul cu o putere cu imun, talismanul cu insecte și cu pământ, cercei cu drop și colierul cu 15 săgeată, 10 gheară, 8 necunoștință. Deci am putea spune că stau cât de cât bine în ghete, nu mă scad mobii, pardon. Sunt un pic concentrat și la CL-uri să le pot lua pe toate de pe jos, să nu ratez round-ul, pentru că e păcat de ele. Ok, deci revenim imediat când este gata evenimentul cu câte am făcut. Hai! Așa băieți, am revenit direct de la Melee, am rămas să vă zic aseară câte cufere ce le-am făcut în 4 ore. Nu am mai stat să filmez, imediat după eveniment am mai stat un pic cu băieții pe Discord, de pe Kirin, pentru că s-a băgat evenimentul ăsta cu goblinul. Am vrut să văd
ce competitivitate este acolo. Gândiți-vă că băieții, având medeurile mai ieftine, trag tare pentru a face 9 ranuri și apoi își cumpără direct cheile pentru a lua șansa Goblin. Nu am mai stat pentru că ar mai fi durat undeva la 30 minute. Am uitat să vă filmez câte cufere ce le-am făcut, dar o să vă arăt acum. Le-am pus deja pe shop. Haideți să vedem împreună. Astea sunt cuferele pe care le-am făcut în 4 ore doar într-o cameră. A fost destul de plin, a venit și un băiat peste mine, m-a dat afară din cameră, nu am avut ce să-i fac, băiatul fiind full PvP. Dar după cum știți, mai am un pic să termin alchimia și apoi o să-mi cumpăr iteme PvP și cred că o să trec pe mental, doar că nu sunt încă sigur ce voi face. Trebuie să mă consult un pic și cu ceilalți cu care mă joc, să vedem ce părere au, dacă merită să mă schimb, dacă mă va ajuta pe viitor, pentru că nu prea știu ce să fac. Cu un ori aură este foarte greu, cu un mental pot să mă duc și la level campion, cu ori aură este foarte greu acolo din ce am înțeles, așa că cam aici ne situăm. Vom vedea ce vom face pe viitor, dar deocamdată trebuie să terminăm alchimia. Vreau să mai termin din iteme, vreau să fac Hydra. Acum nu știu cu mentalul, cred că o să am neapărat nevoie de ninja. Deci nu știu dacă voi încheia videoclipul sau vă voi arăta și de la Goblin când îl voi termina ce drop am avut și dacă am avut noroc la ametist, dar asta voi vedea. Dacă e ceva o să fac clipul de încheiere, dacă nu o să vedeți direct partea când mă duc la Goblin. Cred că o să revenim direct de la Goblin, vă pup! Așa băieți, am revenit direct de la Goblin, exact cum v-am spus. Momentan eu l-am dus de câteva ori, cred că de 45 de ori, ceva de genul. Astăzi am intrat din nou, mi-am făcut task-urile pe care le fac zilnic, poate voi da drumul la un live în curând și vă voi arăta ce fac eu, dar asta pe un weekend. Și să vedeți exact cam ce fac eu pe joc în 2-3 ore. Nu fac foarte multe, dar necesită foarte mult timp, așa că momentan ducem Goblinul. Știu că am zis la începutul videoclipului că nu voi face încă giveaway, dar eu o să pun partea aceasta pentru giveaway, pentru că foarte mulți dintre voi ies deja de pe video. Giveaway-ul va consta în 50 de MD-uri, va fi doar un câștigător deocamdată. Nu o să dau wani pentru că între timp am aflat că nu am voie să dau wani sau lucruri de genul ăsta. Acum să vedem, poate voi da și ceva iteme pe viitor, cu toate că MD-urile ajută pe oricine, la orice nivel și oricine poate participa, nu mă interesează că are level 30 campion sau level 1, este strict de noroc, așa că vreau să-mi lăsați în comentarii un comentariu cu te salut X numele tău, pentru că am luat ideea asta de la Adi și este foarte bună pentru că așa văd oamenii care se uită până la final și oamenii care mă urmăresc. Nu vreau să vină, exact cum a zis și el, să-mi vină oameni care nu au nicio treabă cu contentul meu, care nu au, intră efectiv doar pentru a lua premiul și atât. Vreau oameni care să stea aici, să se uite de drag, să facem împreună content și tot ce trebuie. Am vorbit și cu Adi aseară despre level 1 campion, de a da level campion. Acum nu știu ce să fac, după cum v-am spus, știți foarte bine că eu nu am avut în plan așa ceva, dar am înțeles că se fac bănuți bomba acolo și e păcat de caracter, fiind un caracter cât de cât bun, zic eu, cu toate că mai am dedus biologul, aș mai avea de schimbat pe cât de ceva, dar deocamdată contul este aproape gata, fac cam tot ce vreau în afară de Hydra, am testat și o Hydra. Și la Hydra nici în glob nu pot să o fac. Mă gândesc că dacă aș termina biologul, aș avea o mică șansă și plus că pe șaman că nu am, cum se numește, conducerea pe. Deci cred că acolo îmi lipsește mie
și probabil și de la cardul monstru îmi lipsește ceva damage, plus mă gândesc că și dacă aș pune o amuletă, cum se numește, amuletă Nazar, ar fi ce trebuie și poate aș avea o șansă, dar v-am zis, am nevoie exact de full din full și mă gândesc să mai dau drumul la un ninja, îl am crescut nivel 95 deocamdată, dar cu timpul îl voi face pentru că vreau să-l cresc. Acum nu mă grăbesc cu el pentru că am foarte mult timp. Deci, după cum v-am spus și vă mai repet încă o dată, nu uitați să participați, să lăsați un like și un comentariu, doar să nu fie vizibil, pentru a nu atrage persoane care nu au treabă cu contentul meu, pentru că nu îmi doresc chestia asta, îmi doresc ca lumea să stea aici. Numai bine că am terminat și vânătoare de comori, am strâns 999 de dubloni. Pare rău că n-am fost atent, cred că am pierdut ceva dubloni, dar aia este. Haideți să vedem câte chei luăm. Momentan nimic. O să termin și apoi o să închid videoul și ne vom revedea la un nou episod. Acum sper să am în ce investi bănuții și să facem content cât de calitate. După cum vedeți, nu mi-a dat nicio cheie, deci m-a rupt. V-am pupat, băieții, zi faină și nu uitați să vă înscrieți. V-am pupat, pa!